Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În clipul de azi o să vă arăt cum adăugăm un hard disk în locul unității optice în cazul unui laptop. Pentru început o să dau drumul la laptop, o să vedeți de ce imediat, ca să pot să deschid ușița unității optice, ca să o las deschisă. Știu, pare bizar, dar o să vedeți de ce imediat. Să oprim, că acum nu ne mai interesează. Unitatea optică este prinsă într-un șurub, de regulă în majoritatea laptopurilor așa e prinsă. Okay. Ar trebui să iasă, perfect. Înainte de a cumpăra acel adaptor, se numește CADI, ce se pune în locul unității optice pentru a monta un hard disk, trebuie să știm de care CADI să cumpărăm, deoarece grosimea este diferită. Ce grosime trebuie să măsurăm? Ei bine, din zona asta. Atenție, nu din zona asta, ci din zona asta, da, partea mai groasă, de aici. Folosiți o riglă, nu prea contează, eu o să folosesc acest șubler electronic și e de 12,7 mm. Asta este standardul. Există și de 9,5 mi se pare. Luați în funcție de ce dimensiune aveți în cazul unității optice. Practic grosimea aceasta se măsoară. Eu am deja un adaptor. Este mai vechi, acesta e. Foarte vechi, dar încă funcțional. Aici am avut eu probleme cu acel LED și l-am pus, n-am mai pus izolație. Este izolat doar plusul pe centru, că e un LED dublu, adică sub aceeași capsulă sunt două LED-uri. Mi se pare că plusul e comun, anodul comun și catod separat pentru fiecare LED. O să vedeți imediat, e un LED albastru și unul verde. Eu aș fi ales altceva, dar în fine. Hai să vă măsor grosimea, da? E de 12,7 și acesta e perfect. E foarte important, că altfel cumpărați degeaba adaptorul, dacă nu e pentru voi. Eu vreau să pun un hard disk mai vechi, acesta de 640 GB. Se pune așa și se împinge către stânga. Gata. Iar în spate, în cazul acesta, trebuie să pun 4 șuruburi. Prima dată punem în partea dreaptă. Tocmai ce îmi fugise un șurub. Dacă îl pierdeam nu era problemă, că am un set cu genul acesta de șuruburi. Iar acum de la unitatea optică avem nevoie de acel suport L și de partea din plastic din față. Dăm hard diskul într-o parte deocamdată. Desfacem acest suport L. Este prins în două șuruburi. Iar acum această parte din plastic, la mine se desface relativ ușor, din câte știu, da? Dar în cazul în care nu se desface ușor, desfaceți ușița unității optice. Da, asta am făcut acest lucru pornind laptopul. Dacă nu, trebuie să o deschideți manual. Aveți nevoie de o agrafă, de o chestie lungă. Practic se apasă prin zona asta, e o pârghie în zona respectivă și deschideți manual ușița unității optice. Să punem acest suport L, prindem în două șuruburi, ca de obicei. Iar acum și partea din plastic, din lateral. La ăsta prima dată se pune partea de sus și apoi partea de jos. Nu? Parcă așa e. Hai mă, gata, perfect. L-am pus. Data trecută când am scos unitatea optică am uitat să scot bateria. Las că scoatem acum. Să nu faceți ca mine să scoateți bateria, că e mai bine. Și acum, cu partea subțire jos. Să nu forțați dacă nu intră. Uitați-vă de 2-3 ori că trebuie să intre foarte ușor. Oarecum relativ ușor. Gata, a intrat. Unde am pus celălalt șurub? L-am găsit. Să nu uităm de baterie. Pornim laptopul. Real clock check. Da, că am scos eu. Am scos bateria și se resetează BIOS-ul ăla. Data viitoare schimb bateria de BIOS, că am uitat să iau. Bun, hai să vedeți hard disk-ul. Acesta e, nu deschid că am niște chestii importante și nu vreau să vi le arăt.
Un lucru vreau să mai schimb la laptopul acesta, stickerul cu ce tip de procesor avem în el. Am avut în el practic un i3 și o să punem un sticker cu i7. Să văd dacă pot să scot stickerul ăla de acolo. Se scoate ușor și chiar îmi făceam griji. Să mai curățăm zona aia cu niște hârtie umedă. Șervețele umede, vreau să zic. Hai, lasă atâta, nu vreau să curățe mai mult. Scoatem un sticker. Sper să fie în drept. Gata. Da, la final era să uit să vă arăt aprinderea acelui LED. Practic, sub același LED sunt două LED-uri. E un LED de 3 mm în două culori, verde și albastru. Un moment ca să dau să copieze ceva. Când e activitate, se aprinde LED-ul verde, însă cel albastru nu se aprinde. Uneori se aprinde, alteori ba. Cred că e LED-ul defect cumva. Spuneți-vă în comentarii ce culori recomandați în zona aceasta. Aș putea să înlocuiesc fără probleme, dar nu m-am hotărât la ce culori. Mă refer LED-ul care îți arată că hard disk-ul e pornit și LED-ul celălalt de activitate. Practic LED-ul verde e de activitate a hard disk-ului. Când opresc copierea, LED-ul verde se oprește. Se stinge practic. Da? Pornesc copierea, LED-ul verde se aprinde. Și cam aici se termină acest clip în care v-am arătat cum adăugăm un hard disk în locul unității optice, aceasta fiind unitatea optică care a fost în laptopul de față. Dacă vă place acest gen de conținut, nu uitați de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!